Ok, haideți să începem. Faceți liniște, vă rog. Copii, uitați-vă aici în față. Toată lumea se uită aici la mine în față. Toată lumea aici la mine așa. Haideți să facem liniște, să vedem ce vorbesc. Băieți, Darius, sau cum te cheamă? Ne uităm în față, da? Mulțumesc. Facem liniște. Nati. Bun, haideți să începem. Și noi le știm. Lung și la țirădade, lung și la țirădade. Stop, destul, copii, destul. Mai cântăm și ce mare e Dumnezeu, ce mare și Ne-am spus să încetați, vă rog frumos, nu mai cântați. Dar voi tot cântați, dar ați uitat că mai sunt doar câteva zile până la Paști. Spuneți-mi, vă rog, ce se sărbătorește de Paște? Pentru mine Paștele înseamnă vacanță, 2 săptămâni sfârșit. Acesta este răspunsul meu. Paște egal distracție! Nu ai dreptate. Paștele nu înseamnă vacanță. La Paște sărbătorim iepurașul. Toți copiii știu că Paștele înseamnă cadou și ouă de la iepuraș. Nu cred, eu știu cel mai bine ce înseamnă Paștele. Paștele e o sărbătoare a dulciurilor. Nu primim noi copiii cele mai multe dulciuri de Paște? Vă spun eu că asta înseamnă. Voi ați spus că Paștele înseamnă multe lucruri, dar eu l-am auzit pe bunicul spunându-mi despre cineva care a murit pe cruce de Paște. Nu știu ce legătură are cruce de Paște, dar știu că Paștele înseamnă mâncare și mâncare. Nu știu ce să cred, fiecare mi-a spus altceva, cine are dreptate? Știi ce? Hai să ne uităm cu toții la televizor. Nu fie cel mai bine așa. Atenție! Atenție, copii! Copiii acolo în spate, copiii din spate. Uitați-vă aici în față, faceți liniște, da? Facem liniște ca să învățăm ceva, da? Se vede aici pe ecran, ne uităm acolo la ecran. Ca să ne auziți, trebuie să faceți liniște. Dacă nu faceți liniște, nu ne auziți. Copiii, ca noi, atenție, aici la ecran, ne uităm la ecran să învățăm ceva. Asta e foarte important, da? Sunt știrile cele mai importante. Bună dimineața și bun găsit la știrile Bro TV. Bună ziua! După cum știm și vedem, ne aflăm într-o săptămână foarte importantă, în care peste tot unde mergem, vedem aglomerație mare, la piață, la magazine, pentru că toată lumea se pregătește pentru sărbătoarea care urmează. Și face cumpărături, da? În perioada aceasta gătim, da? Facem sarmale, facem cozonaci, vopsimou, ne pregătim pentru sărbătoarea care urmează. Dar toate tradițiile acestea nu sunt la fel de importante.
Adevărata însemnătate a Paștelui este cu totul alta. Da, așa este. Nu este vorba doar de tradiții. Dincolo de tradiții, dincolo de mâncare, dincolo de tot ceea ce pregătim și gătim acasă, de fapt este vorba despre un om pe numele Iisus, care s-a născut în urmă cu mult timp, așa cum spun Scripturile, în Betlehem, din Maria și din Iosif, care apoi a crescut printre oameni învățați ai vremii, da? A crescut la sinagogă. Și la vârsta de 30 de ani, el și-a ales niște ucenici. Și cu acei ucenici, Una dintre minunile făcute de Isus a fost la nuntă în Cana. da, așa este. Și nu numai. Iisus a umblat printre oameni, învățându-i din Scripturi, învățându-i cuvântul lui Dumnezeu. Și printre ucenicii lui, după cum bine știm cu toții, avea și pescar, pe Petru și pe Ioan. Și o altă minune făcută de Isus a fost vindecarea orbului. Da, și nu numai, a vindecat și slăbănocul de la scăldătoare. Și găseam întotdeauna pe Iisus între mulțimi, vorbind cu ei, învățându-l. O altă minune pe care l-a făcut, după cum bine știm cu toții, a înmulțit pâinile și peștii și a hrănit o mulțime mare de oameni. Iubea copiii, vorbea cu copiii. Iisus era iubit de toată lumea. Dar erau și dintre aceia care nu-L iubeau pe Iisus. Și anume, tot din acea vreme, învățații vremii, fariseii, care nu-L iubeau pe Iisus, îl urau. Întotdeauna se contraziceau cu el, întotdeauna l acuzau, căutau să-l acuze. Și acum urmează o știre a zilei. Sărbătoarea aceasta, copii, se numește Săptămâna Mare, în care, cum vedeți acolo pe ecran, vede toată lumea pe ecran? Ne uităm la ecran, da? Când vedem pe ecran, îl vedem pe Domnul Iisus Hristos intrând în Ierusalim, acolo unde mulțimile l-au așteptat, l-au primit cu ramuri în mâini, îi strigau Osana, da? Apoi Domnul Iisus Hristos, după ce a intrat în Ierusalim, și-a luat ucenicii cu el, s-a dus în camera de sus. Acolo, în camera de sus, a avut loc ultima cină, ucenicii au mâncat, le-a spălat picioarele, după care au ieșit în grădină și acolo în grădină s-au rugat. Dar s-a mai întâmplat ceva acolo în grădină. În grădină a venit și unul dintre ucenicii lui care umbla cu Domnul Iisus, Iuda, cu soldații. Iuda a fost cel care l-a vândut pe Domnul Iisus. Da, avem o știre de urgență de la reporterul nostru pe teren, care se află în fața locului la Ierusalim. Dăm legătura la Dana. Dana, ne auzi? Da, vă aud. Bună ziua tuturor, sunt Dana și în această zi avem un invitat special cu noi. Vă rog să-l întâmpinăm pe Marcus, un soldat roman care a fost prezent la răstignirea lui Isus. Mulțumesc că ai venit, Marcus. Mulțumesc. Marcus, poți să ne împărtășești, să ne spui ce s-a întâmplat la Golgota în timpul răstignirii lui Isus? Atorie solemnă. Dar aceea diferită. Atmosfera era încărcată de tristețe și incertitudine. Cum ați rezolvat situația dumneavoastră și colegii dumneavoastră soldați? Am respectat ordinele primite, ne-am asigurat că execuția a decurs fără probleme și am menționat ordinea pentru cei prezenți. Care a fost reacția dumneavoastră în timpul răstignirii? Era acoperit de nori întunecate, iar pământul tremura violent. Părea chiar că și natura plângea moartea acestui om. Unul dintre noi nu a putut să ne întrebe dacă nu cumva există mai mult decât pare la prima vedere. A fost o experiență solemnă. Am văzut mulți oameni morți pe cruce, dar acest om era diferit. Vorbele și atitudinea sa emanau o forță și o demnitate care nu le-am mai văzut niciodată. El a spus:
Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Chiar și în suferința sa, el a arătat iertare și dragoste. Și când a declarat că este terminat, a fost un sentiment de finalitate și scop care m-au impresionat profund. Ce ați făcut după răstignire dumneavoastră și colegii dumneavoastră soldați? Am rămas la posturile noastre până când trupul a fost coborât de pe cruce și pus în mormânt. Apoi am studiat mormântul și am stat de pază pentru a preveni orice tentativă de tulburare. Ce părere aveți despre Isus? Circulau zvonuri că discipolii lui ar încerca să fure trupul. Așa că o piatră mare a fost pusă în fața mormântului, iar soldații au fost desemnați să păzească. Mulțumesc, Marcus, pentru că mi-ai împărtășit perspectiva ta. Este clar că evenimentele legate de răstignire au avut un impact profund asupra ta. Trebuie să repet. La început a fost sceptic. Dar cu cât am auzit mai mult și cu atât am început să mă întreb dacă nu cumva este adevărat că El este Mesia. Acțiunile și cuvintele Lui mi-au lăsat o impresie profundă și este un gând care mă tulbură profund. Mulțumesc, Marcus, pentru că ne-ai împărtășit perspectiva ta. Ei bine, iată, dragi telespectatori, o relatare directă de la Marcus, un soldat roman care a fost martor la răstignirea lui Isus. Înapoi la voi! Mulțumim frumos, Dana. Continuăm știrile. Am auzit cu toții de la soldatul cel care a fost prezent la răstignirea Domnului Iisus ce s-a întâmplat. Și exact acele evenimente le comemorăm în săptămâna aceasta. Încheiem știrile Bro TV cu o știre de ultimă oră. Dăm din nou legătura la reporterul nostru de pe teren, care este în direct la mormântul unde Maria Magdalena, un apropiat al lui Isus, este aici să ne spune povestea ei. Dana, ai legătura. Mulțumesc, Anis. Sunt aici cu Maria Magdalena, care a fost de acord să vorbească cu noi despre întâlnirea ei cu Isus după învierea Lui. Maria, mulțumesc că te-ai alăturat. Mulțumesc și eu. Sunt recunoscătoare pentru ocazia minunată de a-mi spune povestea. Sunt așa de fericită. Maria, poți să ne duci în dimineața aceea la mormânt? Ce-ți trecea prin minte când te-ai apropiat de mormânt? Eram tristă și îmi doream așa de mult să mă duc, să pot să unt trupul Domnului cu mirodenii, dar nu știam ce mă aștepta acolo. Poți descrie momentul acela în care ai descoperit mormântul gol? A fost șocant când am intrat și am văzut că piatra era dată la o parte și mormântul era gol. Am fost speriat, am plâns, am fost plină de confuzie și tristețe. Îmi doream așa de mult să... nu știam ce s-a întâmplat cu Iisus. Doream așa de mult să-L îmbălsămesc. Și apoi te-ai întâlnit cu Isus. Cum a fost acea întâlnire? A fost cea mai minunată zi din viața mea. Întâlnirea cu Isus a schimbat totul. Am fost foarte fericită. La început nu l-am cunoscut. Am crezut că e grădinarul. Dar când m-am apropiat și m-a strigat pe nume Maria, Maria, am știut că El este. Și am fost cea mai fericită. Isus era viu. Și cum te-ai simțit știind că Isus este viu? Am fost copleșită de bucurie și sentimente de veselie. Eram foarte bucuroasă știind că Isus este viu. Viața mea a fost transformată. Mulțumesc, Maria, pentru că ai împărtășit cu noi mărturia ta. Înapoi la tine, Annie. Mulțumesc, Dana, și mulțumesc, Maria Magdalena, pentru povestea ta remarcabilă despre învierea și credință. Aceasta a fost martor la înviere, aducându-vă mărturii directe ale evenimentelor miraculoase de Paște. Și așa cum spunea și Domnul Iisus, după ce a înviat și după ce s-a înălțat la cer, înainte de a se înălța, să ne ducem în toată lumea să facem
ucenici. Asta trebuie să fim, cu toți să fim ucenicii Domnului Iisus Hristos. Aceasta au fost știrile de la ProTV. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! La revedere! Rămânem pe loc, o să cântăm o cântare.